niciodată doi la un loc, ci fiecare în câte un orfelinat. Și totuși a scris tratate despre pedagogie și despre cum să creștem copiii. Și cred că îi recunoașteți numele, pentru că este foarte faimos. Eu mulțumesc Dumnezeu că mi-a dat gândul să mă ocup de taina cununiei și aceasta vă spun cum mi-a venit în minte. Eu sunt căsătorit, am o familie cu 6 copii, 5 în viață, 1 la Domnul, că așa a rânduit Domnul. Și la biserica la care slujesc eu sunt foarte mulți tineri. E Biserica Sfântul Nicolae din București, adică fosta biserică rusă, care din 92, la cererea studenților din universitate, a devenit parachisul universității. Dumneavoastră care sunteți dinainte de 90 aici, prin America, știți, puteți să faceți diferența, ceilalți mai puțin. Pentru că aici și în Europa Occidentală erau în toate universitățile și sunt în toate universitățile, sunt biserici. Am fost la Universitatea din Stanford și am văzut și acolo o biserică. Nu știu cât merg studenții din universitate la biserică, dar am văzut că se fac cununii și alte servicii religioase. Am văzut de asemenea universitățile din Oxford, care Oxfordul practic miroase a carte. Este, să zicem așa, unul din orașele care fermentează de cultură, de carte, și fiecare universitate are, sau uneori facultățile au universități, pardon, au capele, au biserici. Ei, la noi s-a întâmplat târziu, după 90, că înainte de 90, știți foarte bine că nu era posibil lucrul acesta. Și fiind mulți tineri la noi la biserică, pentru că erau studenți, au început să se apropie între ei, s-au cunoscut unii, s-au căsătorit și erau foarte străini de ceea ce se întâmplă în timpul cununiei. În anii 92, când am luat eu în ianuarie, deci aproximativ 80, 90, 91, 91, 92, exact la 2 ani după Revoluție, am fost numit preot acolo. Și erau mulți tineri, mulți studenți care nu știau nici să se închine. Nu știau Tatăl nostru. Nu știau foarte... Cele mai elementare lucruri nu le știau. Atunci mi-am propus să înțeleg cel puțin 3 taine în profunzime. Ba nu, 4. Însă și celelalte încet, pentru că vreau să vă spun că la un moment dat, iertați-mi lipsa de sinceritate, dar eu am declarat în timpul anului acestuia, cred că în timpul postului Sfintelor Paști, am spus la noi la biserică, fraților, credeți-mă că trăiesc cu mare teamă, ca să mor tare prost. Pentru că sunt atât de multe lucruri pe care nu le știu. Îmi dau seama câte multe lucruri putem ști și sunt atât de multe profunzimi la care sigur nu vom ajunge. Am sentimentul că nu o să ne ajungă viața. Și celelalte, sigur că le vom afla. Dar prima și cea mai importantă mi s-a părut taina spovedaniei. Pentru că taina renașterii. Taina nașterii din nou. Adică taina spovedaniei este taina care îmi dă dreptul să nu mai fiu nimeni și nimic, așa cum ajung prin păcat. Prin păcat ajung un nimic. Iertați-mi expresia, un gunoi. Ajung să fiu chiar un nimic. Taina spovedaniei mă ridică din nimic și mă face fiu al împărăției, din nou. Apoi, taina botezului. Să știu de ce mă botez. Sfântul Ioan Gură de Aur spune că cei ce s-au botezat și n-au trăit după botez, adică în conformitate cu botezul, la judecata de apoi vor fi mai aspru judecați și pedepsiți decât păgânii. Decât păgânii, dacă vă puteți da seama. Cei care nu au fost botezați, care nu au cunoscut botezul. De asemenea, o altă taină care, sigur că este centrul tainelor, centralitatea tainelor, centrul vieții creștine, este Euharistia, liturghia. De ce? Pentru că Euharistia ne-l dă, iubiții mei frați, ne-l dă pe Hristos nemijlocit și direct. În venele pruncișorilor care s-au împărtășit astăzi și în inimioarele lor,
pe lângă sângele lui Hristos, pe lângă sângele lor, curge sângele lui Hristos. Nu metaforic. Vreau să le țineți lucrul acesta. Cei care aveți copii și împărtășiți duminica și vă împărtășiți și dumneavoastră să rețineți că în inimarele lor, în inimile dumneavoastră, în venele lor, în venele dumneavoastră, odată cu sângele meu curge și sângele nostru, curge sângele lui Hristos. Și a patra taină care m-a interesat foarte tare a fost taina, și este taina cununiei, pentru că sunt mulți, cum spuneam, mulți tineri și se cunună, se căsătoresc. La noi la biserică sunt duminica, în jur de 30, 40, uneori 50, poate mai mulți copii care se împărtășesc duminical, pentru că sunt copiii tinerilor care au trecut prin București sau că s-au cunoscut la facultăți sau căsătoriți și unii n-au mai vrut să mai plece din București, au rămas lipiți de biserică. Și atunci am încercat să înțeleg ce e cu taina asta, taina cu care toți intrăm în contact, taina din care ne naștem. În taina cununiei noi ne naștem, în taina căsătoriei. Copiii noștri se nasc, ei la rândul lor visează ce tânără nu visează, momentul în care va fi mire, momentul în care va fi mireasă. Este o mare bucurie, este o treaptă la care de altfel toți ajungem, chiar și monahul. Monahul este mireasa lui Hristos, este mireasa nenuntită. Și în acest sens, pentru că Părintele Octavian mi-a prilejuit ocazia să vă vorbesc despre taina, despre familia ortodoxă, nu are nimic în comun cu revista Familia Ortodoxă, ci este familia ortodoxă pe care noi o trăim și pe care aș vrea să nu o teoretizăm, ci să o trăim și să ne bucurăm de ea și să ne bucurăm în toată splendoarea, în toată sfințenia ei, în toată complexitatea ei și în toată frumusețea ei. Eu mi-am schițat câteva gânduri pe câteva pagini, pe 2 pagini, pe care aș vrea să vi le împărtășesc, dar care cred că ar putea să fie mai degrabă o provocare. Pentru că sunt convins că în inimile și în mințile dumneavoastră, ca și în inima mea și în mintea mea, se vor naște multe întrebări, multe frământări, multe dileme. De ce? Pentru că familia este o foarte mare taină. E taina omului. Taina omului cu el însuși, cu semenul lui care devine cel mai apropiat semen al lui, devine un trup cu el, mireasa sau mirele, și taina omului cu Dumnezeu. Pentru că acolo este clar, în familie, cum spune Sfântul Ioan Gură de Aur, este o biserică mică. Familia este biserica în mic. Concret. Asta este o familie și e o mare taină acolo. Și tot el constată următorul lucru. Și anume că Dumnezeu, încă de la început, ni se descoperă și aș vrea să rețineți și să meditați asupra acestui aspect. Așa ni se descoperă nouă Dumnezeu. Drept creatorul unirii dintre bărbați și femei. Creatorul unei perechi. Creatorul unității. Creatorul familiei. De la început. Așa ne-a făcut Dumnezeu pe noi. Ne-a făcut de la început bărbați și femei. Și spune tot Sfântul Ioan Gură de Aur că există multe feluri de iubire, însă cea mai puternică iubire de pe pământ este iubirea dintre mire și mireasă, dintre soț și soție. Deci este un dat, este o descoperire. Multe dintre pildele rostite de Mântuitorul Hristos se referă la nuntă. De ce rostește Mântuitorul Hristos pilde? La ce, de fapt, ce
reprezintă ele? Reprezintă niște paradigme ale împărăției cerurilor, niște paradigme de aici, de pe pământ. Și sunt gândite de Mântuitorul Hristos. Iată, de exemplu, pilda fiului de împărat care a făcut nuntă. Este paradigmă pentru împărăția cerurilor. Nu ne vorbește Mântuitorul Hristos despre o viață frumoasă, o viață mai bună, despre sănătate, inteligență, pregătire, despre lucruri de genul acesta din lumea terestră, ci ne vorbește despre împărăție. Nu poate să fie ceva mai înalt și de importanță mai mare decât împărăția Lui Dumnezeu. Și, deci, repet, una din pildele cele mai frumoase este pilda nunții fiului de împărat. De asemenea, pilda celor 10 fecioare ne trimite tot la nuntă. Spune că erau 10 fecioare, 5 înțelepte, 5 erau nebune. Cele înțelepte, având un de lemn în candelele lor când a venit mirele, deci pentru mire erau cele 10 fecioare, zice, au intrat cu el la nuntă. Iar celelalte n-au putut intra cu el la nuntă. Unde e nunta? În Împărăția Lui Dumnezeu. Adică n-au intrat în Împărăția Lui Dumnezeu. Din nou și chiar și pilda celor 10 fecioare, tot la nuntă ne raportează. De asemenea, se vorbește despre ospăți, despre cină, când vorbește Mântuitorul Hristos despre Împărăția Lui Dumnezeu. Astfel încât dacă sunteți atenți și dacă citiți în oglindă pildele acestea ale Mântuitorului Hristos, veți vedea că ospățul și nunta de multe ori se interferează, de multe ori aproape se confundă. Nu știi, ești la nuntă sau la cină. Mai mult decât atât. În Apocalipsă, când se vorbește despre sfârșitul istoriei, și vreau să folosesc această sintagmă, sfârșitul istoriei, nu sfârșitul lumii, că lumea nu se sfârșește, ci se transformă. Va fi un cer nou și un pământ nou. Când se vorbește despre sfârșitul istoriei, ne spune Apocalipsa, deci cartea descoperirii, că asta înseamnă Apocalipsă, ne spune că atunci va coborî mireasa gătită din cer, biserica, pentru a se nunti în nunta cerească cu mirele. Cine este mirele? Este Hristos. Iar în capitolul al 19-lea din Apocalipsă, la versetul al 9-lea, se spune clar, răspicat: fericiți cei chemați la cina nunții mielului. Deci în Împărăția Lui Dumnezeu sunt fericiți cei chemați la cina nunții mielului. Știți că sunt 10 porunci în Vechiul Testament și 9 fericiri în Noul Testament. Și s-au făcut multe speculații teologice. Care o fi a 10-a fericire? De ce au spus Mântuitorul Hristos numai 9 fericiri, nu 10? Nu vreau să fac o simplă speculație, dar este din Scriptură cuvântul ăsta. Cumva, știți ce vrea să ne spună? Asta poate să fie o speculație teologică. Și anume, nimic nu se împlinește aici pe pământ. Nimic nu are o finalitate pur terestră. Nici noi, nici existența noastră. Și cu atât mai mult fericirea. Nu știu dacă ați observat un lucru. Ernest Bernea spune că, știți că el a fost un mare etnolog, un mare cercetător, a făcut pușcărie pe vremea comuniștilor. Feciorul lui, Horia Bernea, a înființat Muzeul Țăranului Român din București. Și are niște cugetări, Ernest Bernea, absolut geniale. Am cunoscut câteva persoane mai în vârstă care au lucrat cu el și mi-au vorbit despre personalitatea lui ca om întâlnit, nu din cărți, ca om cu care au colaborat. Și zice așa: bucuria este pentru lumea asta, iar fericirea este pentru Împărăția Lui Dumnezeu.
Și mi-am dat seama de un lucru. Fericirile nu se raportează la lumea asta, ci doar la Împărăția Lui Dumnezeu. Și pentru că toate se împlinesc cumva dincolo, probabil că ne arată Mântuitorul Hristos care este fericirea intrării sau poarta intrării. Fericiți cei chemați la cina nunții mielului. Pentru că și la nunta din Cana Galilei avem de-a face și cu nuntă, dar și cu Euharistie. De ce? Pentru că, atenție mare, apa care se transformă în vin, apa botezului, care se transformă în vin, vinul euharistic, simbolizează sângele lui Hristos. Și deci, iată, câte elemente care ne trimit la taina nunții, la nunta aceasta, la taina cununiei, și ne trimit la profunzimile ei. Și este foarte clar că nu este ceva de suprafață. Nu este ceva care rămâne la un aspect exterior, exteriorist, ci este vorba de ceva mult mai profund. Sfântul Apostol Pavel vede unirea dintre bărbat și femeie ca pe o taină care se împlinește în Hristos și în biserică. Ceea ce înseamnă că, pe de o parte, unirea dintre bărbat și femeie a avut ca paradigmă, a avut ca icoană, ca model, unirea dintre Hristos și biserică. Poate cineva să întrebe, bine, dar când Dumnezeu a creat omenirea, când a creat lumea, cum vorbim noi despre, atunci, la începutul istoriei, despre unirea dintre Hristos și biserică? Pentru că asta are loc după întruparea Domnului, la 5.000 de ani, după Scriptură, după crearea omului. La Dumnezeu nu există timp. La Dumnezeu timpul are un singur nume. Astăzi. Nu a fost și va fi, ci doar este. Cum este și El. Dumnezeu este Cel ce este. Din acest motiv, pentru Dumnezeu, momentul care avea să se petreacă ulterior, întruparea, moartea, răstignirea, moartea și învierea, erau la fel de prezente și în momentul creației. Și din acest motiv a fost icoană după care a fost gândită unirea dintre Hristos și biserică. Mai departe, nu numai că a fost ca icoană, ca model, ca tip, după care a fost gândită unirea dintre bărbați și femei, dar este model de atingere, este țintă, model de împlinire, adică unirea dintre mire și mireasă, acolo trebuie să ajungă. Un alt aspect care decurge din cele ce spuneam. Prima minune pe care a săvârșit-o Mântuitorul Hristos a avut loc, s-a săvârșit la nunta din Cana Galilei. Cineva poate să întrebe, să zică, noi care suntem obișnuiți cu textul Scripturii, care, sigur că avem o educație creștină, avem frica lui Dumnezeu, ne închinăm, ne însemnăm, adică ne pecetluim. De ce ne închinăm noi? Că ne pecetluim cu semnul iubirii lui Hristos, cu pecetea iubirii. De aceea lumea poartă semnul crucii. Universul poartă semnul crucii. În mijlocul istoriei a fost împlântată crucea. Chiar și ateii spun același lucru. Înaintea erei noastre și după era noastră. Era noastră este marcată de Hristos. Nașterea lui Hristos. Noi spunem înainte de Hristos și după Hristos. Chiar dacă o numim era înainte erei noastre sau după era noastră, tot la Hristos ne raportăm. Volens-nolens cumva, ne raportăm la... Și deci, crucea este înfiptă în mijlocul istoriei. Foarte clar lucrul acesta. Și deci, spuneam că prima minune s-a săvârșit la nunta din Cana Galilei. De ce se săvârșește? De ce Mântuitorul Hristos săvârșește la nunta din Cana Galilei? Și vreau să zic că cineva ar putea să întrebe, bine, la o petrecere? La o nuntă? Păi, haideți să vă spun cum se derula nunta la evrei.
în vremea Mântuitorului Hristos, era Talmudul scris. Ce este Talmudul? Este o colecție de cărți de interpretare a Vechiului Testament pe tradiție orală făcută de rabini după exilul babilonian. Pentru că știți că odată cu căderea Ierusalimului sub babilonieni, templul a fost distrus, au fost duși în robie, au mai rămas câteva familii la Ierusalim de țărani care să cultive vița de vie la Ierusalim. Atât a lăsat Nabucodonosor. În robie, acolo, marele Ezechiel, care era și preot la templu, a reușit să-i trezească și acolo s-a născut, de fapt, sinagoga, acolo s-au redeșteptat și acolo s-au și născut castele astea evreiești, despre care nu e timp să vorbim acum, dar care sunt fascinante în istoria lor. Casta fariseilor, a saducheilor, a bătrânilor, a învățătorilor de lege și așa mai departe. De acolo au venit cu aceste caste. Ei bine, după Talmudul rabinic, nunta se săvârșea cam în felul următor. Venea mirele la mireasa acasă, mireasa era dată mirelui de către tatăl fetei și era încredințată și după aceea mergea la casa tânărului, casa băiatului, unde avea loc o petrecere, o masă, așteptau pe rabin să vină rabinul, venea rabinul și avea loc o ceremonie rabinică și după aceea avea loc petrecerea. De ce petrecere? Vreau să vă spun că, printre altele, ca și astăzi, în sabat, evreii care nu l-au recunoscut pe Mântuitorul Hristos, mai păstrează anumite lucruri. Astăzi, de exemplu, vineri seara, dacă vă duceți la Ierusalim, în cartierul ultra-religios al evreilor, veți vedea că s-a prins luminile în toată casa. Din două motive. Să nu apese pe bec, pe buton, ca să nu facă ceva, adică să nu lucreze, pentru că asta înseamnă că el a lucrat. E o scrupulozitate aici, rabinică. Și în al doilea rând, casa este plină de lumină. De ce? Pentru că îl așteaptă pe cine așteaptă evreii și acum? Pe Mesia. Mesia a venit. Iar un alt aspect pe care nu-l putem comenta acum, dar doar atât amintesc. Că e bine, la nuntă se aprindeau toate cantelabrele din casă. Toate luminile. Era zi, era noapte și petrecerea avea loc câteva zile. Gândiți-vă că la o astfel de petrecere vine Mântuitorul Hristos și are loc minunea. Cum adică? Tocmai la o nuntă, prima minune? O așa importanță, da, pentru că era foarte important nu tradiția lor rabinică, ci ceea ce se petrecea acolo, nunta. Și vine Mântuitorul Hristos și săvârșește prima minune. Și atenție, sunt foarte multe aspecte care pot decurge de aici, dar eventual dacă la urmă mai putem, cineva vrea să provoace un comentariu pe una din problemele care decurg din momentul ăsta, vă rog să o facă. Îl rog să o facă. Dar eu mă raportez doar la faptul că Mântuitorul Hristos săvârșește minunea și zice: și ucenicii au văzut, atenție, slava lui Dumnezeu și au crezut în El. Deci au văzut slava lui Dumnezeu și au crezut în El. De ce are loc minunea? Și în întrebarea aceasta trebuie să-și găsească răspunsul acum. De ce are loc minunea la nunta din Cana Galilei? Pentru că restaurarea naturii umane, restaurarea omului, trebuia să înceapă exact de la început. Și am spus încă de la începutul discuției noastre, am spus că Dumnezeu se descoperă drept creatorul unității dintre bărbați și femei. Fac și aici o paranteză că este, ca să vedeți, în concepția scripturistică, așa cum Dumnezeu a descoperit lui Moise, care este și profetul celor trecute, nu numai profetul celor viitoare, adică el a văzut ca profet cel ce s-au petrecut, de aceea ni le și descrie cu așa exactitate. Deci trebuia, și deci în concepția aceasta,
bărbatul și femeia, chiar ca de definirea lor, sunt foarte apropiați. Bărbat în limba ebraică se zice Ish, iar femeie Isha. Deci nu are un nume aparte. Femeie, exact ceea ce zice Adam. Femeie se va numi ca din bărbatul său s-a luat ea. Și o traducere literală a cuvântului Isha ar însemna bărbată. Bărbat și bărbată. Adică altcineva, o altă persoană care iese din bărbat, care iese din comuniunea aceasta, dar are identitatea ei proprie și inconfundabilă. Bun, și deci de aici trebuia să înceapă restaurarea. Unirea dintre bărbat și femeie, unirea dintre mire și mireasă. Natura umană de aici trebuia, deci încă din actul creației, pentru că, iată, noi suntem în postul Crăciunului, postul nașterii Domnului. Nașterea Domnului anunță noua creație. În Hristos lumea va fi din nou creată, va fi raportată la o nouă creație. Din aceste considerente putem extrage câteva învățături fundamentale în raport cu familia creștină. Și m-am oprit doar la 3, pe care voi încerca să le dezvolt. Întâi de toate, familia este creația lui Dumnezeu. Pur și simplu. Este un dat. Este o creație a lui Dumnezeu. Al doilea aspect, omul este creat după chipul lui Dumnezeu. Iar familia este creată după chipul unirii spirituale dintre Hristos și Biserică, așa cum am anticipat. Și al treilea aspect care decurge din cele prezentate, din aceste considerente și pe care vreau să-l dezvolt, scopul ultim al existenței umane, ultima vocație sau vocația prin excelență a omului este îndumnezeirea. Și scopul familiei în Hristos, bineînțeles, adică al familiei creștine, că despre familia creștină vorbim, este tot îndumnezeirea. Și acum, cu permisiunea dumneavoastră, să zicem în aproximativ 20 de minute, aș vrea să dezvoltăm cele 3 aspecte. Spuneam că familia este creație a lui Dumnezeu. Am putea reliefa acest adevăr teologic și această afirmație prin texte scripturistice. Prin argumente scripturistice, argumente patristice. Mă voi limita să prezint succint toate acestea într-o formă doxologică. Adică într-o formă de rugăciune pe care o găsim pe care o avem în rânduiala și în rugăciunea bisericii. Aș vrea să fac o paranteză și am făcut această afirmație la un congres cândva, care era Congresul Dogmatiștilor, al 4-lea Congres Național al Dogmatiștilor din România, la care am fost invitat și eu, nefiind de specialitate dogmatist. Dogmatiștii sunt cei care se ocupă cu dogmele, adică cu învățătura formulată în sentințe simple și concrete. O dogmă foarte pe scurt la îndemâna tuturor. Noi credem într-un singur Dumnezeu, în 3 persoane. Și de aici putem dezvolta, să dezvolte, să scrie o întreagă teologie. Și am spus că am răspuns invitației pentru faptul că eu consider că cel mai amplu, cel mai complet și complex tratat de teologie care s-a scris vreodată este Dumnezeiasca liturghie. Nu există niciun tratat de dogmatică ce ar putea să o depășească. Sigur că nu este scrisă într-o formă academică. Este în formă doxologică, adică de laudă a lui Dumnezeu. Ce vreau să spun este că în slujbe, în taine, dacă noi vom învăța, noi preoții iertați-mi că spun treaba asta, dacă vom învăța să le săvârșim cum trebuie, noi credincioși, dacă vom învăța să participăm la ele cum trebuie, cum se cuvine, cum se cade, atunci vom intra în cea mai profundă teologie. Știți că a spus un părinte că
teolog este cel ce se roagă și teologie face de fapt cel ce se roagă, adică cel care este în convorbirea minții lui cu Dumnezeu. Ei bine, ce spune cea de-a treia rugăciune din taina cununiei? Parafrazez. Dumnezeule, cel ce ai creat pe om din țărână și ai făcut lui ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale să nu fie omul singur pe pământ, întinde mâna ta din sfântul tău locaș și unește pe robul tău cu roaba ta. Și atunci preotul pune mâna dreaptă miresei în mâna dreaptă mirelui și așa rămân până la sfârșit. Și după aceea îi cunună sau îi încununează. Ce înțelegem noi de aici? Cel ce ai făcut pe om l-ai făcut pe om din țărână și ai făcut lui ajutor pentru că așa a plăcut, atenție, slavei tale să nu fie omul singur pe pământ. Prima concluzie pe care o putem trage aici este că omul, ca bărbat și femeie, familia, este creat sau este creată din plăcerea slavei dumnezeiești. Nu avem un cuvânt. Am stat și m-am întrebat, pentru că la Dumnezeu nu e plăcere. O să spuneți, bine, bă, te aberezi. Dumnezeu are plăcere? Nu, nu are plăcere Dumnezeu. Dar este bucuria slavei dumnezeiești. Din bucuria slavei lui Dumnezeu a apărut omul. A zis Dumnezeu, să facem om după chipul și asemănarea noastră. Și când Dumnezeu a văzut întrupat, Fiul întrupat în Hristos, când a văzut ce poate să descopere, ce a descoperit Tatăl oamenilor, și când a afirmat în rugăciunea dinainte de răstignire, când a zis, Părinte, a sosit ceasul, proslăvește pe Fiul. Un pic înainte îi răspunde Tatăl, l-am proslăvit și îl voi proslăvi. Sau l-am preaslăvit și îl voi preaslăvi. Și unde este preaslăvirea Fiului? Unde urma să-l preaslăvească Tatăl pe Fiul? Pe cruce? În răstignire? Da. Aici e slavă dumnezească. Pentru că în cruce, în răstignire pe cruce, Hristos a biruit moartea. Omenirea nu știa că de fapt era actul pe care nu-l putea săvârși nimeni. Cei doi tâlhari care au fost și ei puși pe cruce, care au fost și ei dați odată de pe cruce cu Hristos, pentru că a doua zi era mare sâmbătă, niciunul nu s-a ridicat din mormântul lui. Singurul care s-a ridicat din mormânt a fost doar Hristos. Și în acest motiv acolo este slavă dumnezeiască. Fac o paranteză. Atenție mare! El strigă la Tatăl, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Dar în același timp, spune Părintele Sofronie, cum să înțelegem cuvintele astea, în același timp, îi cere tâlharul de pe cruce de dreapta. Pomenește-mă, Doamne, când vei veni într-o împărăția Ta. Părăsitul de pe cruce, cu ghilimele de rigoare, îi promite tâlharului raiul. Păi ce fel de părăsit era el? Era Dumnezeu și om în același timp. Ce vreau să spun este că atunci când împlinește această, se pregătește să împlinească cea mai mare minune, mântuirea omenirii. El spune că se zice, s-a bucurat cu Duhul și zice, mulțumesc, Părinte, și a fost evocat într-un alt context, evocată bucuria lui, acum de sărbătoarea Sfinților Arhanghel, când a zis, s-a bucurat Iisus cu Duhul și a zis, mulțumesc, Părinte, că ai descoperit aceasta celor mai simpli, celor mai mici. Ce ai descoperit? Taina Împărăției Lui Dumnezeu. Dar tot atunci el s-a întristat. Întristat este Duhul meu până la moarte. Când a văzut că cei la care a venit și cei cărora a venit să li se dăruiască, se pregăteau să-l vândă și să-l omoare. Cu alte cuvinte, când Dumnezeu a hotărât să creeze omul, a hotărât din bucuria și iubirea Lui dumnezeiască să facem om după chipul și asemănarea noastră. Din acest motiv se spune în rugăciunea aceasta că așa a plăcut slavei lui Dumnezeu, ca să ne creeze pe noi din bucuria Lui. Din acest motiv spuneam că
că la nunta din Cana Galilei au văzut ucenicii slava lui Dumnezeu în minune, în minunea pe care s-a săvârșit-o și au crezut în el. Și din acest motiv, la nuntă, însuși Dumnezeu întinde mâna din Sfântul Locaș și ar fi un lucru absolut extraordinar dacă mirii ar conștientiza că atunci când preotul le pune mâna unuia în mâna celuilalt, de fapt, Dumnezeu a întins mâna din Sfântul Locaș. Pentru că spune Sfântul Ioan Gură de Aur că ceea ce noi săvârșim aici, Dumnezeu le săvârșește în cer. Iar Părintele Stăniloae spune că preotul este mâna întinsă a lui Dumnezeu în creație. Adică este o mână a lui Dumnezeu care lucrează în creație. Și deci la nunta din Cana Galilei, repet, este din nou descoperită slava lui Dumnezeu în acest moment în care Dumnezeu începe restaurarea. De unde știm că începe aici? Pentru că El însuși spune Maicii Domnului. De ce îi zice la nunta din Cana Galilei? Femeie! Femeie! Ceasul meu n-a venit încă. Nu ca să o jignească. Mulți au zis, care nu cunosc contextul, care nu cunosc mentalitatea vremii când s-a scris Noul Testament, în popoarele semitice și la oriental, cuvântul femeie era un cuvânt care exprima gingășia, pe care nu-l folosea decât numai bărbatul către soția lui, mirele către mireasă și băiatul, copilul către mama lui sau sora lui. Nu era un cuvânt jignitor. Și aici Dumnezeu Mântuitor ne trimite la actul creației la început. Deci n-a sosit vremea. Numai că Maica Domnului forțează vremea. Și zice, să faceți ceea ce vă va spune. Și aici Mântuitorul Hristos este o icoană în Porta Itisa, în Sfântul Munte. Cu riscul de a lungi un pic, vă spun că este foarte, foarte frumoasă. Nu cred că am apucat să o povestesc aici. Dacă am povestit-o, vă rog să mă iertați. Mântuitorul Hristos vrea să-i pedepsească pe monahii dintr-o mănăstire, unde era o icoană a Maicii Domnului, venită de la Constantinopol, dăruită de Constantinopol, icoană făcătoare de minuni. Pentru că monahii căzuseră într-o stare de delăsare. Și veneau pirații pe mare și urma să devasteze. Și mănăstirea ca o cetate. Și poarta era deschisă. Și îi intrau foarte ușor. Și atunci a uitat portarul ușa, poarta. Maica Domnului vrea să-i crească din icoană portarului care era în împrejurim, să ducă să închidă poarta. Și Mântuitorul Hristos, din icoană, îi duce mânuța la gura Maicii Domnului să-i oprească. Și atunci Maica Domnului prinde mânuța și o sărută. Și atunci Mântuitorul Hristos s-a lăsat îndublecat. Și i-a spus, a lăsat-o și a spus portarul. E o realitate care este o minune care este relatată în istoria mănăstirii. I-a spus portarul a închis poarta și i-a salvat pe monahi de la părpări. Dar după aceea și-au dat seama că greșiseră, că erau într-o stare de laxism, de nepăsare și s-au ridicat la duhovnicești. Maica Domnului forțează timpul, forțează venirea vremii. Așa spune Pavel, că Mântuitorul Hristos a venit la plinirea vremii. Și deci, când a spus că omul este creat, familia este creată de Dumnezeu, mai mult decât atât, și conchid asupra primului punct, familia este expresie a bucuriei slavei dumnezeiești. Nimic mai mult, mai puțin. Nici nimic mai mult, că nu poate să fie mai mult decât slavă dumnezească. Ce poate să fie? Nu poate să fie nimic mai mult. Al doilea aspect. Spuneam că omul este creat după chipul lui Dumnezeu. Și familia este creată după icoana, chipul unirii dintre Hristos și Biserică. Unire spirituală. Am foarte multe gânduri care vin acum și pe care le-am adunat în viața mea din lecturi, din meditație, din experiența cu oamenii, cu familiile, cu nunțile.
Dar, într-adevăr, omul, să știți că este singurul din univers care e creat după chipul lui Dumnezeu. De unde știm? Păi mai arătați-mi un chip al lui Dumnezeu decât chipul uman. Dumnezeu a luat doar un singur chip. Cel pe care l-a împărtășit la actul creației. S-a făcut om. Zice în Epistola către Evrei, Sfântul Apostol Pavel, că nu a luat firea îngerilor, ci sămânța lui Avram a luat. Deci vă dați seama. Ce decurge de aici? Un alt adevăr. Nu numai că omul este singurul care e creat după chipul lui Dumnezeu, dar este singura creatură cu vocația în Dumnezeire. Și celelalte, și îngerii, ajung la desăvârșire. Dar nu la îndumnezeire. La îndumnezeire este chemat doar omul. Cine va judeca pe îngeri la sfârșitul veacurilor? Omul. Citiți în Scriptură. Vor judeca apostolii, omul Hristos va judeca și pe îngeri. Ei bine, dacă așa stau lucrurile, păi ne dăm seama la ce nivel trebuia să fie unirea dintre bărbați și femeie. Și spune Sfântul Apostol Pavel, taina asta mare este, iar eu zic, în Hristos și în biserică. Unirea spirituală dintre Hristos și biserică a fost icoană. Și după care a fost creată familia și la care trebuie să ajungă familia. Cum ajunge familia? Ajunge începe să ajungă, începe drumul, startul se dă din taina nunții. Ați văzut? Când la noi, în Biserica Ortodoxă, mirele este, așa intră în biserică. Se săvârșește nunta întâi de toate în biserică. Cununia în biserică. Singurul, de altfel, moment, singurul timp care este cu adevărat liturgic și creștin este cel săvârșit petrecut în biserică. În rest, tot felul de petreceri, de obiceiuri și așa mai departe. N-au legătură cu nunta creștină. Intră făcliile neaprinse, intră mireasa cu nașul, intră mirele cu nașa, părinții și alaiul. De ce? Pentru că, atenție, deci ei sunt doi tineri crescuți de părinții lor, s-au dezvoltat într-o societate, au ajuns și la ofițerul stării civile, au încheiat contractul, dar încă n-au ajuns miri. Statutul de mire îl dă numai Hristos și Biserica. De ce? Pentru că Hristos așa este numit. El și-a, atenție mare, El și-a luat numele ăsta, pentru că tot ceea ce au scris scriitorii Noului și Vechiul Testament au scris sub inspirație dumnezeiască. Adică așa i-a învățat Dumnezeu. Deci dacă Dumnezeu le-a dat să scrie așa, este clar că așa a vrut El să se numească mire. Iar Biserica a numit-o mireasă. Și rămâne Biserica în mireasa lui Hristos, nenuntită, și mirele, Hristos e mirele bisericii, tot la fel, nenuntit. Când va avea loc nuntirea, la sfârșitul veacurilor. Adică va avea loc întâlnirea umanității la parusie. Ce înseamnă parusie? Parusie înseamnă prezență, din limba greacă. Adică, știți, aici nu mai face nici profesorul prezența, nici patronul, nici șeful de departament, nici condica și nici condica electronică, și prezența o face Dumnezeu pentru toată lumea. Acolo nu mai avem unde să ne ascundem. Nici măcar ca Adam după tufe și după copaci în grădina Raiului se ascundea pe Dumnezeu. Acolo toți suntem prezenți. Adică toți stăm față în față cu Hristos. Asta este. Și atunci va fi marea întâlnire. Și atunci va avea loc unirea, adică comuniunea cea mai înaltă a omenirii cu Hristos. Ei bine, mirele, de ce vine mirele la biserică? Și de ce vine mireasa? Simplu. Ca să devină mire, să devină mireasă. Și să primească mire, să primească mireasă. Cu alte cuvinte, cei doi se primesc unul pe altul și aici aș vrea să mă raportez la taina nunții, când spune se cunună robul lui Dumnezeu cu roaba lui Dumnezeu, adică în numele Sfintei Treimi, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. În limba franceză,
nu că este o limbă liturgică. Limba franceză nu e limbă liturgică. Iertați-mă că spun, nici limba engleză nu este chiar liturgică, nici germana. Limbi liturgice, pentru mine, ca preot, sunt româna, greaca, slavona, că așa au fost. Vă dați seama, noi, limba română s-a format odată cu poporul. Mai târziu, de fapt, limba slavonă s-a scris liturgia, s-au scris textele. În limba greacă s-a scris Noul Testament. S-a scris prima liturghie, de asemenea, în limba greacă. Ei bine, dar foarte frumos se spune în limba franceză. Tradus, robul lui Dumnezeu cu tare primește drept cunună pe roaba lui Dumnezeu. Adică mirele o primește drept cunună, adică mireasa devine cununa lui. Și mirele devine cununa ei. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mirele se raportează la creație prin mireasa lui, care este cununa creației. Odată am pus o întrebare, eu am o carte care urmează acum să se tipărească, am pus o întrebare, l-a venit așa instant la nuntă, la niște miri pe care îi cunoșteam și am spus, Horia, nu mai știu cum îi cheamă, tu n-ai găsit o altă fată decât pe Maria să-i intermireasă. A fost un suspans și n-aș răspunde repede. Nu! Perfect, ăsta e răspunsul. Maria, tu n-ai găsit un alt băiat. Uite, ei locuiesc undeva în Belgia. Și umblă prin lume. Și s-au cununat la noi la biserică. Zic, voi ați umblat, probabil ați fost și nu numai în Europa, și în Statele Unite, și în Australia? N-ai mai văzut o altă fată? N-ai mai văzut un alt băiat? Și a zis, nu. Atunci au dat seama. Zic, ăsta e răspunsul, într-adevăr. Adică mirele, cum a spus un tânăr care și-a exprimat felul lui în care ar vrea să se cunune, să se căsătorească. Și a spus că nu se însoară până când nu va găsi o fată să se îndrăgostească de ea, să moară de drag după ea. Și a zis foarte bine. Dar să o găsești, să nu fie prea târziu. Adică o primește, ați văzut, Don Juan, ce face? Care e greșeala lui fundamentală? Iubește femeile, impersonal. Și va muri din cauza asta. În taina iubirii, în taina cununiei, cineva iubește pe cineva. Mirele vede în mireasa lui sintetizată toată umanitatea feminină, care acum îi se înturchipează într-o persoană, personal și invers. Mireasa pe mire. Ei bine, atunci el devine icoană pentru ea, ea devine icoană pentru el. Ce este ea pentru el? Mireasa. Ce este el pentru ea? Mireasa. Până la sfârșitul până la sfârșitul, repet, veacurilor. Când amândoi devin mireasă, adică biserică. Cresc, se desăvârșesc până la statura bărbatului desăvârșit, cum spune Pavel, și atunci vor intra în Împărăția Lui Dumnezeu și vor fi în comuniune cu Hristos. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur că la sfârșitul veacurilor soții care au trăit în fidelitate, fără frică, fără teamă, se vor întâlni în Împărăția Lui Dumnezeu și se vor bucura împreună cu Hristos în eternitate. Spune Sfântul Ioan Gură de Aur că nu a fost căsătorit și care a avut o viață, știți că a avut o viață de mare sfânt. Și pot continua mai departe să spun cugetările pe marginea acestui aspect, dar încheie cel de-al doilea punct prin a spune că într-adevăr, în taina anunții, în Hristos, pe de o parte, cei doi unul devine mire, celălalt devine mireasă, dar nu fără celălalt. El nu poate să fie mire până când nu are mireasă. Ea nu poate să fie mireasă până nu are mire. Și primindu-se și primind creația aproape, vedeți, aproape euharistic. Pentru că el o primește ca darul lui Dumnezeu. Pentru că, vedeți, vin tinerii la biserică ca să primească din mâna lui Hristos mire și mireasă. Nu primarul, nu ofițerul stării civile le dă nici una, nici celuilalt mire sau mireasă. Nu. I-a conferit, îi dă dreptul social vorbind, printr-un act juridic, să fie soția lui, dar nu mireasa lui.
și soțul ei, dar nu mirele ei, ci numai în biserică. Și asta este cea mai înaltă, să spunem, icoană la care trebuie să ajungă și pot să ajungă. Și cel de-al treilea aspect este desăvârșirea, îndumnezeirea. Spuneam că scopul ultim al existenței umane este îndumnezeirea. Aș vrea să vă spun câteva gânduri foarte pe scurt legate de care, cum să spun eu, premize ale acestui ultim punct. Ați văzut că în biserică se folosește adesea formula aceasta doxologică, liturgică. Bine este cuvântată împărăția și zicem acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvântat este Dumnezeu acum și pururea și în vecii vecilor. Cu alte cuvinte, taina nunții nu are termen de valabilitate. Taina botezului nu are termen de valabilitate. Acum și pururea și în vecii vecilor. Adică este valabilă acum, în clipa pe care o trăiesc și în eternitate. Și cu alte cuvinte, când cineva m-a întrebat, Părinte, la cât se termină slujba? Și zis, nu știu, că eu n-am ceas în biserică. Și chiar eu am refuzat să pun ceas în biserică. Acum, să mă iertați, nu că vreau să scoateți ceasul din biserică. Foarte bine. Și zic, știți de ce? În biserică nu se lucrează cu ceasul, ci cu eternitatea. Adică n-ai venit aici să stai cu ochii pe ceas permanent, să te uiți. Ai venit, ai intrat în eternitatea lui Dumnezeu. Este o realitate. O realitate concretă, nu metaforică. Pentru că, ce zice Părintele Stăniloae? Cum definește Părintele Stăniloae timpul? Zice, timpul este distanța de la chemarea lui Dumnezeu până la răspunsul omului. Când ai răspunsul lui Dumnezeu, intri în eternitatea lui, intri în veșnicia lui. Clar, nu mai ești. E ca lumânare. Lumânarea este un obiect, putem spune, banal chiar, care poate să cadă pe jos, ai o lumânare în casă, a căzut, s-a rupt, nu mai pune nimic, o arunci la gunoi. Nu mai poți mai să fărămița. În momentul în care ai prins-o, o pui în sfeșnic, pentru că arde. Se arde și pe sine și arde și cei împrejur. Așa este omul în Dumnezeu și toate actele în Dumnezeu capătă dimensiunea eternității și care are un sens deja de aici dumnezeiesc. Spuneam de aici că omul are vocația în Dumnezeu. Iubiții mei frați, și nunta și cununia aceeași vocație are. Noi scriem, citim, auzim că e bine să se căsătorească. Încep la un moment dat părinții să spună copilului, măi copile, cred că e rândul să faci și tu pasul, că să intri în rândul oamenilor, să-ți faci o familie, să ai și tu copii, să ai și tu soție, să ai și tu urmași, să ai nepoți. Și constatăm că se scrie chiar și în cărți de teologie, scopul familiei este naștere de prunci, întrajutorare reciprocă și așa mai departe. Le pun în paranteză pe astea, din punctul meu de vedere. Singurul scop al căsătoriei este desăvârșirea. Astea sunt, exact cum spuneam, căutați împărăția și celelalte se adaugă. Sigur că da. Soția ta îți va dărui și prunci. Pruncii tăi vor dărui și bucurii și necazuri, bineînțeles. Știm toți foarte bine lucrul acesta. Vei avea și vom lucra împreună, vom realiza proiecte, vom face o casă împreună. Sigur că da. Vom lua o mașină cu care ne plimbăm cu pruncii, ne ducem, vedem, eu știu, ne ducem să vizităm sau mai știu ce, sigur, și toate astea. Dar toate la un moment dat se vor termina. Finalitatea ultimă este îndumnezeirea. Și ce zice Mântuitorul Hristos? Dacă ați câștigat lumea întreagă, dar ați pierdut sufletul, la nimic nu vă folosește. Și îmi permit să fac o paranteză aici. Noi spunem lume, traducem termenul lume, prin termenul lume traducem termenul cosmos din limba greacă. Să câștigi tot cosmosul și nu-ți folosește nimic dacă ți-ai pierdut sufletul. În fața lui Dumnezeu. Tot cosmosul nu-l valorează cât valorează sufletul uman. Sufletul oricărei persoane. Păi gândiți-vă că Dumnezeu nu și-a dat viața ca om. Nu și-a dat-o pentru stele, pentru constelații sau pentru om. E clar lucrul acesta. Și ce putea să fie mai de preț decât viața lui Hristos?
Este ceva mai de preț pe pământul ăsta? A fost ceva vreodată mai de preț? Sub nicio formă. Este fundamental lucrul ăsta. Și deci scopul, toate celelalte scopuri sunt scopuri mici. Scopurile adiacente cumva. Da, unirea conjugală dintre bărbați și femei are drept scop nașterea de prunci. Dar ce faci cu familie care nu are prunci? Ei nu mai trebuie să fie împreună? Atunci unirea dintre ei nu mai este binecuvântată? Ba da. Deci, în final, până la urmă, tot desăvârșirea celor doi. Și pentru faptul că trăim într-o societate bulversată și bulversantă, noi zicem cea mai. Dar poate că au fost alții înaintea noastră care la rândul lor au zis. Este cea mai dificilă perioadă. Vor veni alții după noi care vor zice cea mai dificilă. Ei, pentru noi, într-adevăr, este un timp greu de definit, greu de înțeles. Sunt multe provocări. Și să știți că cea mai atacată și cea mai lovită dimensiune din viața noastră, cel mai lovit aspect din viața noastră este cel care decurge din familie. Uitați-vă ce se întâmplă în lume. Și aș enunța doar câteva. Vedeți? Egoismul, singurătatea, duritatea, căsătoriile de probă. Oamenii nu au curaj să se angajeze în lucruri tineri, nu au curaj. În Franța, peste 70%. Ca țară care a exersat căsătoriile de probă din plin. Cred că este țara care a susținut cel mai mult. 70% din familie ajung la divorț. 70%. Apoi, ingineria aceasta genetică, care practic presupune planning-ul familial. Să faci tu plan familial fără să le iei în calcul pe creator. Planning-ul familial are un singur defect. Nu le-a pe Dumnezeu în calcul. Și dacă le-ai pe Dumnezeu în calcul, nu mai este planning familial. Este planning divin, dumnezeiesc. După aceea, nu mai vorbim de eutanasie, eugenie, dar și astea sunt toate și ele. Inseminarea artificială, fertilizarea in vitro, avortul și toate celelalte. Toate astea sunt provocări la care practic trebuie să fim foarte, adică să ne gândim că familia și dacă timpul nu ne mai permite, cred că trebuie să ne oprim, să plecăm, dar asupra acestora cred că ar trebui făcute seminarii și discuții la cel mai înalt nivel. Dacă dați de urmele domnului Engelhardt, care trăiește pe pământul Americii, este unul dintre cei mai mari specialiști în bioetică, prindeți-l, legați-l, că a devenit creștin de vreo 5-7 ani, nu știu de câți ani, și creștinii acceptă să fie legați. Și să se facă dezbateri la cel mai înalt nivel universitar, academic și, bineînțeles, și familial. Dacă sunt probleme majore. Vă spun doar atât. Nu am statisticile, acum am făcut odată o emisiune la TVR Cultural despre treaba asta și atunci am notat undeva. Când în Marea Britanie s-au fertilizat in vitro sute de mii de embrioni. Cam 3-4% au mers către mame, către femei. Unele din ele au devenit mame, unele nu. Restul, cam 50% au mers către laboratoare în vederea experimentelor și vă rog să mă credeți că nu vorbesc din auzite și nu de la, scuzați-mă că mă exprim așa, de la radioșanțe, ci din statistici, din documente. Peste 50% au mers în marile concerne de cosmetice, mai ales pentru rujuri. Poate că n-ați auzit, n-ați citit, nu v-ați gândit, dar vă rog să cercetați, las adresa de e-mail părintelui și să-mi spuneți, voi părinte, ai bătut câmpii, de unde ai scos prostia asta? Dar dacă este adevărat, s-ar putea să vă îngroziți. Să vedeți că din avortoni
Și în embrionii aceștia în mare parte au mers spre industriile cosmetice. Este cumplit. Unde ne ducem, unde se duce omenirea asta? Nu știu. Dar sunt multe probleme și multe întrebări din care o parte le-am enunțat aici și mă opresc spunându-vă că nu știu ce vom face. Unde și cât de frumoasă este familia, de sfântă și unde ne ducem noi uneori cu ea. Și m-aș bucura, eu în tot ceea ce fac și cu asta închei, nu vreau să spun altceva decât cât de frumoasă este viața în familie de sfântă, să ne îndrăgostim de ea, să o trăim din plin, să ne bucurăm din plin, dar nu uitând că împlinirea noastră nu se poate realiza aici. Aici este doar o umbră. Se va realiza mai ales în Împărăția Lui Dumnezeu. Vă mulțumesc! Evident, de ce m-am urcat pe scenă. Timpul nu mai ne permite mult, dar aș vrea totuși să mai avem vreo 50 minute de întrebări și apoi, așa, într-o hotărâre și într-o grabă ne urcăm toți în mașini și mergem către Sfântul Ioan. Întrebări, vă rog. Cred că cel mai bine să fie întrebări la care să răspundem da sau nu, ca să plecăm de pe întâi de toate v-aș întreba eu dacă v-ați gândit la problemele astea și dacă știți cumva, și știți, sigur că știm, am auzit, toată lumea a auzit de fertilizarea in vitro, de inseminarea artificială, de toate lucrurile acestea, de avorturi, pe de o parte se fac avorturi, pe de altă parte. Vedeți, pe de o parte trebuie să știm să primim atât crucea nașterii de prunci mulți, câți ne dă Dumnezeu de fapt, și crucea nenașterii de prunci. Este tot o cruce. Sunt foarte multe exemple din viața semenilor mei care ne arată că așa e la planul lui Dumnezeu. Și nu-l strica. Lasă-l așa. Dacă Dumnezeu așa a hotărât. Știți că cea mai altă problemă este contracepția. Și vreau să spun lucrul acesta. Dacă nu e nicio întrebare. Gândiți-vă, și mă iertați că intru în acest amănunt, dar e important. Pilula de a doua zi. Să știți că, mai ales medicii de aici din Statele Unite, care sunt creștini, nu sunt ortodoxi, sunt unii medici care au constituit o societate a oamenilor de știință creștini. Și ei recunosc, spun foarte clar că toate pilulele contraceptive sunt abortive. Gândiți-vă că a luat o femeie pilula, s-a dus la biserică și a demonstrat cineva la o conferință în Germania. Este foarte posibil ca ea nu știe, pentru că nu s-a mediatizat, nu s-a spus, s-a spovedit, se duce la liturghie și în timp ce se împărtășește, pilula distruge celula. Adică face avortul. Vă dați seama ce nonsens este aici? O să spune, bine, dar chiar așa oare este? Chiar așa este. Nu o spun eu, nu sunt specialist, nici bioetician, nu sunt nici moralist și nu vreau să fiu nici după moralist. Dar trebuie să știm anumite lucruri, vedem cum gestionăm lucrurile și să fim foarte atenți. Mi-a zis un episcopul român din Italia, preasfințitul Siluan. Și uite, eu știu o metodă contraceptivă creștină. Zic, care-i preasfințite? Credința în Dumnezeu. Adică, păi zice, așa zice Pavel, eu am gură de auz, fiți atenți. Zice, soțul și soția, înainte de a fi împreună, să se roage. Să se roage. Pentru că actul conceperii e act divin, dumnezeiesc. Și zice, și după aceea la fel. Bun, și deci, să se roage să-i spună lui Dumnezeu, Doamne, știi, noi avem 3 copilași. Nu prea mai avem mult de... Zici, nu avem, chiar când ne trebuie, zicem noi, dacă tu vrei să ne mai dai un copil, dacă nu știi că nu poți să duc, nu mi-l da, Doamne. Și Dumnezeu ce te ascultă. Și ce așa o să fie. Dar câți creștini au curaj să zicea Dumnezeu să pună problema așa. Bine, ne oprim, nu? Spuneți. Întrebare. Părinte, dacă cineva vrea să-și găsească soțul sau soția și lucrurile astea nu merg așa cum ne-am dorit cu toții și depășim oarecum, nu prea ne găsim, ce să facă să-și găsească soțul și soția? Să știți că noi trăim, dar iar avem, aici este o problemă care deschide un câmp de discuții extrem de vast. Trăim în vremuri în care toate lucrurile sunt date puțin peste cap.
Sunt mulți tineri și băieți și fete care nu au ajuns la familie, nu s-au căsătorit. Sunt familii care nu pot naște copii. Părintele Sofronie spunea, vremurile de astăzi nu mai ajută, nu mai pot familiile să nască copii. Unii copii mulți. Dar noi sunt foarte multe familii care nu, decât 1 sau 2 copii. Nu le dă mai mult Dumnezeu. Eu am fiind de colonie. Îi și spovedesc și știu foarte clar. Nu le-a dat Dumnezeu mai mult. Le-a dat un copil și pasta. Sau le-a dat Dumnezeu 2 copii. Sau alții care au mai mulți copii. Și deci nu trebuie decât, tot la fel, Doamne, eu îți cer, dar după voia Ta. Nu să zicem, punem în paranteză, știi, Doamne, eu vreau să faci cum știi Tu, dar știi, eu aș vrea altfel. Să nu uiți de ce vreau eu. Ține cont totuși de ceea ce vreau eu. Nu. Să am curaj să-i spun, Doamne, pentru că sunt foarte mulți care s-au căsătorit și spun, Doamne, ce am făcut? Nu știu noi nu ne-am cunoscut, am greșit enorm. Și zice, foarte greu. Și asta este. Pavel zice, cel ce s-a legat să nu caute dezlegare și invers. Deci, ai luat un drum, ești pe un drum, du-l pe ăla pe care l-ai. Însă, aș vrea să punctez ceva într-o sentință. Nu este scopul vieții noastre în familie, cum nu este scopul vieții noastre în singurătate, nici călugăria nu este scop în sine. Credeți-mă, Sfântul Dionisia Areopagitul, un mare sfânt din veacul al IV-lea, spune că scopul călugărului este să știți care este finalitatea lui și scopul lui? Zice, să fie un bun creștin. Pentru că în vremea respectivă, în veacul al IV-lea, după libertatea dată de Constantin cel Mare, e ca acum să spunem bine, poate nu la nivelul ăsta. Oamenii, cum zicea Pavel Florenski, în vremuri bune, zice, oamenii și cheltuie banii, și încheie conturile cu aroganță, se țin de petreceri, nu s-a produs nimic valoros în vremuri bune. Tot în vremuri de răstriște, zice, s-a produs ceva valoros. Sigur că se produce și... Dar vreau să scoată în evidență faptul că omul, când este în corsetate, atunci produce... Ei bine, deci în vremea respectivă oamenii erau doar de oarecare de lăsare. Și atunci au plecat, așa cum s-au dus ăștia 19 frați de la americani din Platina, la mănăstirea Părintelui Serafim Rose. 19 americani. Ori fi ăștia cei mai sănătoși din tot pământul Americii? Nu știu. Dar dacă ei și-au pus problema, s-au dus acolo și acolo vor doar pe Dumnezeu să-L caute și au simțit lucrul ăsta, să că ei vor să fie cei care au spus, spun foarte mult. Și poate așa, m-a întrebat o doamnă dacă am prins masa și am stat la masă cu ei și am zis, nu. Zice, așa voioși, așa de... Adică sunt niște oameni normali. Caută normalitatea. Asta caută ei. Și asta trebuie să o găsim, indiferent unde sunt. Că sunt în America, în Africa de Sud, că sunt în Guinea, indiferent unde sunt, că sunt singur, cu familie, că mi-a murit un copil, că m-a părăsit nevastă, că m-a părăsit soțul, că mai știu eu ce, sau că nu m-am căsătorit. Care e problema? Nu contează să fii cu Hristos. Că atunci îți vedea, sunt oameni, să știți, singurătatea într-unul e grea. În 2 este ucigătoare. Și am cazuri foarte multe în biserica, în București. Și vin și din provincie. Când este îngrozitor. Îngrozitor. Dar atunci zic, Doamne, ce mi-ai dat, este. Asta este. Văd Dixie, nu? Și a trebuit să închem. Eu n-am ce faci tic-tic, mi-a spus Părintele Diacon, că dacă n-ajungem la timp, eu trebuie să plec. Eu vă mulțumesc și mă iertați că sunt vorbă lungă. Nu, sunteți binevenit, Părinte, și Părintele va fi prezent la diferite familii care l-au invitat. Dacă sunt de dumneavoastră persoane care vreau să mai întâlnească, luați legătură cu familia Mărgărit, care îl găzduiesc pe Părinte și poate să vă dea toate detaliile referitor la orarul Părintelui. Mulțumim mult, Părinte! Mult drag! Să știți că sunteți binevenit în mijlocul nostru și vă așteptăm și duminica viitoare. Știu că vă așteaptă și cei din San Jose, dar noi vă așteptăm. Cu multă plăcere, cu multă plăcere.